Mă uitam la cele 5 cazuri depistate în România cu noua tulpină și am văzut că o parte dintre cei depistați nu au fost, nu au călătorit, nu au fost în Marea Britanie, dar totuși au fost depistați cu această tulpină. Care este explicația? Cum? Avem transmitere comunitară. Asta înseamnă. Înseamnă că altcineva a adus boala, deci cazul 0 sau cazul 1 în România nu sunt cei care au fost diagnosticați, ci există o altă persoană care a dus boala în țară. Deci circulă de unde au luat-o? Ceva vreme. Da, virusul circulă minimum de 2 săptămâni. Minimum de 2 săptămâni. Dacă avem cazuri a unor persoane care nu au fost plecate din țară și care sunt deja simptomatice, calculăm o perioadă de incubare de 4-5 zile, plus minus câteva zile până când s-au prezentat la medic, deci aproape 2 săptămâni. De când circulă și avem transmitere comunitară. Dacă nu luăm măsuri din timp, e posibil să ajungem din nou la acel moment, martie 2020, când am fost luați pe nepregătite? Am fost luați pe nepregătite. În martie 2020 nu erau atât de multe cazuri. Însă eu îmi doresc să nu ajungem la momentul la care sistemul de sănătate să fie sufocat. Dacă sistemul de sănătate, spitalele, secțiile COVID, secțiile de terapie intensivă se umplu, în condițiile în care, așa cum vedem, personalul medical este supra-solicitat și este obosit și nu numai că este obosit, dar este și frustrat. Pentru că, pe lângă faptul că spitalele sunt pline, pe lângă faptul că se lucrează în aceste condiții cu totul și cu totul speciale, să stai într-un echipament din acela 2 ore e mult, dar să stai 8 ore în acel echipament. Și guvernanții să considere oportun, că nu pot să spun altfel, să considere oportun să blocheze salariile și eventual chiar să limiteze unele sporuri acordate în sistemul de sănătate, eu cred că este o totală lipsă de responsabilitate și eu sunt cu totul alături de personalul medical care în aceste zile protestează pentru condiții de muncă și pentru faptul că s-au blocat salariile în sănătate. Asta cred că este o lipsă totală de responsabilitate din partea primului ministru să blocheze resursele financiare, nu vorbesc doar de salarii, ci resursele financiare pentru echipamente de protecție, pentru absolut orice, pentru personalul medical. Personalul medical în momentul de față și finanțarea personalului medical trebuie să fie prioritară. Asta este și motivul pentru care în bugetul alternativ pe care noi l-am propus, am propus o sumă destinată special de gestionării pandemiei pentru a-ți oferi posibilitatea de a nu face scamatorii financiare de a muta bani dintr-o parte în alta, ci să ai bani alocați pentru gestionarea pandemiei. Pentru plata personalului, pentru plata echipamentelor de protecție, pentru medicamente, pentru asigurarea tuturor condițiilor, pentru, atât pentru pacienți, cât și pentru personalul medical care își desfășoară activitate. Și asta trebuie, eu cred că dacă avem de a face cu o guvernare responsabilă, ar trebui să se uite la absolut toate ideile care sunt în jur cu privire la modul în care trebuie gestionată această pandemie și nu numai, și indiferent de culoarea politică să le ia în considerare, pentru că astea nu sunt cu protecție de paternitate sau cu protecție de brevet de invenție. Acestea pot fi folosite și pot fi folosite în folosul românilor.